copilăria. Acesta a fost cuvântul de bază joi 28 mai la gimnaziul Florea Bogdan din Reghin, acolo unde zeci de copii și-au serbat ziua cu poezii, cântece și multă voie bună. La eveniment au participat și copii de la Centrul de Educație Inclusivă numărul 3 din Reghin. Cu toții au fost aplaudați și felicitați de părinții veniți să-i susțină. Tata și-a slăbit, sunt așa să știu și cu bucurie 5 copii de patru mai urmează și mă așteaptă acum. Trei mă îmbrățișează să nu las pe drum. Și la doi cu mine, uite că am ajuns. Creta albă, frumos, eu pe un am plăcut. Și sunt campioană, chiar într-un picior. Nu e nicio toană, deși o tron mi-e drept. S-au plăcut ceilalți copii de aici? Da. Ai avut emoții? V-ați pregătit mult? Da. Și tu ai dansat, ai cântat? Da, am cântat, nu am dansat, am avut de recitat o poezie. Se pare foarte frumos cum am cântat și cum am dansat. Ce am gătat un cântec și cam atât. Ce cântec? Copilăria, împreună cu corul de la bibliotecă. Ți-a plăcut? Da. Emoții? Nu, no, prea, așa, puține, ca de obicei. Foarte mult. Ce ți-a plăcut? Mi-a plăcut dansul lor mult, celor de la școala specială și cântecele celorlalți. Tot a fost perfect. Ți-a plăcut? Da, mi-a plăcut foarte mult. Mi-a plăcut foarte mult. Sper să mai fie așa ceva, să ne bucurăm toți de acest moment care ne face să avem o bucurie în noi și multă veselie. Am cântat. Ce ai cântat? Emoții au fost? Nu. Aștepți ziua copilului? Da. Cum o să o sărbătorești? Acasă, cu părinții. Aici te-a plăcut? Da, foarte mult. În preajma zilei de 1 iunie, gândurile noastre se îndreaptă în alt fel spre cei mici. Sărbătorindu-i pe ei, ne aducem aminte de propria copilărie și pentru asta s-a pregătit un program cu muzică, cu cântece, cu dans pentru cei mici, făcut cu mult drag de cât o echipă de îndrumătoare cărora le mulțumesc și le sunt recunoscătoare. Noi astăzi am avut prilejul de a sărbători copilăria. Ziua de 1 iunie știm cu toții că este ziua copilului. Deci noi am sărbătorit astăzi copilăria. Copilăria o sărbăm și cei mari și cei mici. Știm cu toții că copilărie înseamnă o lume inocentă, o lume haslie. Doresc tuturor copiilor o copilărie fericită și să fie cu multă veselie.